stimați invitați, astăzi, în contextul viitoarelor alegeri a președintelor României, am venit aici, în sala de conferințe, pentru a anunța susținerea candidatului la președinția României, domnului președinte Victor Ponta, să-i răspundem cu bine pentru tot binele făcut Republicii Moldova în acești 2 ani de zile. Mă mândresc cu aceea că sunt român, mă mândresc cu aceea cu camarazii mei de luptă. Am apărat acest pământ în războiul de la Nistru și mă mândresc cu aceea că camarazii mei de luptă au venit astăzi să-i anunță susținerea domnului președinte Victor Ponta. Vă-l prezint pe domnul colonel și vicepreședintele Uniunii Naționale a Veteranilor de la războiul de la Nistru, domnul Sutu, care va prezenta restul colegi de o notorietate deosebită, eroiul neamului românesc, care a apărat acest pământ strămoșesc, acest pământ românesc de la Nistru și îi ofer cuvântul domnului Slutu. Domnul Slutu, da, mulțumesc. vă rog. Stimați camarazi de arme, onorată asistență, scopul nostru de astăzi este de a aduce la cunoștință tuturor cetățenilor din Republica Moldova care au cetățenie dublă și respectiv au cetățenie română. În primul rând, dumneavoastră știți că data de 2 noiembrie și data de 16 noiembrie o să fie un eveniment politic foarte important în România, care numai decât ne afectează și pe noi, anume alegerile prezidențiale. Și noi, camarazii împreună cu camarazii mei de luptă, am decis să ne expunem și noi părerea și prin expunerea părerii noastre o să ne stăruim și tindem la aceea că poate și majoritatea din cetățenii români care locuiesc în Republica Moldova să iei exemplu la noi, să vină la secțiile de votare care vor fi deschise pe teritoriul Republicii Moldova și respectiv să ne susțină alegerea noastră, și anume ca să spună votul pentru candidatul la președintele României, domnul Victor Ponta. Eu personal, știți, fiecare din noi punem întrebarea de ce anume am făcut alegerea ca să susținem și să-i convingem și pe ceilalți, anume pe Victor Ponta și nu pe altă candidatură care sunt. Da, desigur, toți candidații care tind să devină președintele României au făcut ceva cât și pentru România, cât și pentru Republica Moldova, cât și pentru alte țări din Europa, dar eu personal m-am convins încă o dată că majoritatea de acești candidați promit că eu dacă să devin președinte, eu o să fac ceva pentru România și pentru Republica Moldova. Pe când domnul Victor Ponta, fiind deja în postura de prim-ministru al României, și-a manifestat, și-a demonstrat atitudinea lui grijulie față de românii de pretutindeni și nu prin vorbe, dar prin fapte a demonstrat acest lucru. E clar că acum nu o să avem noi posibilitate să trecem în revistă toate lucrurile bune care le-a făcut domnul Ponta, în primul rând pentru cetățenii de Republica Moldova, nu numai care sunt cetățeni români, dar care au cetățenie română. Sunt foarte mulți cetățeni de Republica Moldova care poate chiar dacă nu dețin cetățenie română, sunt mai români ca alți care au obținut aceste pașapoarte românești și cetățenii poate în careva scopuri cu pedante. Însă o să trec în revistă așa, pe scurt. Unele fapte care m-au determinat pe mine, m-au convins numai pe mine, dar și pe mulți din camarazii mei, pe familia mea, prietenii mei, că să alegem, să votăm cu toții unanim pentru candidatura lui Victor Ponta ca președintele României. În primul rând,
domnul Ponta este un om, cum am spus eu, al faptelor și nu al vorbelor goale. În ultimii 100 de ani, dumnealui este singurul prim-ministru, aș spune singurul oficial român, care are cele mai multe vizite efectuate în Republica Moldova. Și anume 17 vizite de lucru în Republica Moldova. Și aceste vizite nu au fost numai cu promisiuni, dar s-au confirmat prin faptele care dumneavoastră le cunoaște toți. Și anume, știți cu toții că a adus dumnealui de comun acord cu președintele României, domnul Băsescu, să fie eliminate vizele pentru cetățenii moldoveni. Dumnealui a adus un aport considerabil ca Chișinăul, Republica Moldova, să obțină totuși acordul, să încheie acordul de asociere cu Uniunea Europeană. Mai mult ca atât, prin aportul nemijlocit al domnului Ponta, a fost construit gazoductul Iași-Chișinău. Iași-Ungheni, pardon. Iași-Ungheni, da. Dar și respectiv există așa promisiune că acest gazoduct să ajungă și până în capitala țării noastre. Mai departe, au fost foarte multe grădinițe, 859 de grădinițe de copii din Republica Moldova au fost construite nemijlocit prin finanțare care au fost finanțate aceste reparații de către Guvernul României. Mai mult ca atât, s-au început lucrările de construcție a 3 poduri care unește malurile stâng și drept a Prutului. Au fost alocate și au fost procurate 100 de microbuze. Dumneavoastră știți când a fost mult de mult, a fost chiar pentru copiii, pentru școlile din Republica Moldova, 100 de autobuze. Au fost donate 35 de autoturisme pentru diverse instituții din Republica Moldova. Au fost nemijlocit Ministerul, chiar și Ministerul de Interne a fost semnificativ ajutorat de către Guvernul României. Și Centrul Mamă și Copilul. Și așa, dacă stărim în revistă toate meritele dumnealui, domnului Victor Ponta, care am spus eu prin fapte, dar nu prin vorbe și nu prin promisiuni, a demonstrat deja atitudinea lui grijulii ca un tată față de cetățenii noștri de Republica Moldova. Și nu numai decât ca cei care sunt cetățeni și români. Valoarea la toate aceste proiecte care deja au fost finisate se ridică la 25 de milioane de euro. Aceasta este un ajutor foarte mare pentru noi și ce reprezintă o pătrime din tot venitul național, bugetul anual al Republicii Moldova. Iată, anume aceste fapte și e clar că sunt și mai multe care vor fi sunt în stadie de proiect și numai de promisiune, dar suntem siguri că dacă domnul Victor Ponta va deveni președinte al României și a românilor de pretutindeni, e clar că noi să avem un suport, o susținere nu numai morală, dar și respectiv și financiară și spirituală. Și atât de acest considerente, noi, veteranii războiului de pe Nistru, chemăm pe toți oamenii cetățenii de bună credință de Republica Moldova și numai de Republica de Moldova, dar de pretutindeni din toate țările lumii, să participe activ, să nu fie indiferenți față de acest eveniment important și respectiv să dea aportul prin votare directă și anume chemăm ca să-l votăm toți pe Victor Ponta la funcție de președinte a României. Vă mulțumesc pentru atenție. Mulțumesc, domnul Slutu. Domnul Vreau să, doar succint, vreau să îl completez pe colegul meu, domnul colonel. Deci noi, veteranii, am decis să-l susținem pe domnul Ponta să devină președintele României. În primul rând, el a demonstrat pe viu, a ajutat Republica Moldova în calea nevoioasă spre aderarea către Uniunea Europeană. Noi asta o cunoaștem. Plus, e tânăr plin de energie, adică are un viitor politic
foarte bun. Și plus la asta, el va deveni comandantul suprem a României. Și noi sperăm, veteranii, sperăm că el va strânge rândurile veteranilor din stânga prutului și din dreapta prutului pentru a soluționa problemele stringente care le au veteranii în problemele sociale, fiindcă sunt foarte multe și noi am decis, eu personal și mulți camarazi mei de arme, să susținem la alegeri pe domnul Victor Ponta. Deci vă rugăm, votați-l pe domnul Victor Ponta. Mulțumesc! Mulțumesc. Domnul Macinski. Onorată audiență, m-a făcut să merg la această conferință de presă pentru a-l susține pe domnul Ponta mai mulți factori și n-aș vrut să mă repet, nu mai adaug un singur lucru. După cum cunoașteți, la noi, la moldoveni, și nu numai la moldoveni, odată ce politicienii vin în politică, e necesar ca dânsii să mai documenteze, să mai adapteze, pe când domnul Ponta la moment este în funcție, cunoaște probleme atât a basarabienilor cât și a românilor, e suficient de acum să mai intre în funcție și de acum să meargă pe calea cei care dumnealui a pornit-o. Dar au pornit-o bine și au făcut foarte multe lucruri pentru basarabieni, pentru românii din Basarabia și eu cred că este nevoie ca să-i dorim succes, să-l susținem pentru cei ce el și-a promis ca program și să ne ajute Dumnezeu. Doamne ajută. Domnul Calcea. Deci că noi, orheienii, ne-am decis să susținem candidatura domnului Victor Ponta din mai multe motive. Județul Orhei este unul dintre cel mai românesc județ. Pe parcursul întregilor ani, începând de la 1918 până în prezent, și faptele lui Victor Ponta de la sine vorbesc. Gazoductul, autobuzele, copiii înmatriculați la instituțiile de învățământ din România, atât militari cât și instituțiile civile, veterani de război care și-au întremat sănătatea în dreapta prutului, în instituțiile curative militare și civile, văduvele de război care au fost în călătorie ori la diferite întâlniri în România, unde au fost primiți cu căldură, cât și noi veterani de război. Deoarece prin toate astea am văzut că este și anume plusul lui domnului Victor Ponta. De aceea am decis ca să facem tot posibil ca acest tânăr și mare patriot a României, și n-aș greși dacă spune și al Republicii Moldova, să devină președinte. Deoarece tinerețea tot timpul calcă mai repede, mai apăsat. Chiar dacă mai face câte o gafă, îl iertăm. Pe când aceia care au ajuns la anumite limite, e imposibil de a mă schimba ceva. Și mă bucur că alături de noi sunt și veteranii armate române, în frunte cu domnul președinte Mahu, sunt foști deportați politici nevinovați în fața statului sovietic. De aceea cred că atât Guvernul României, cât și noul președinte, domnul Victor Ponta, va face tot posibilul ca acești oameni din categoria veteranilor de război, a văduvelor de război, foștilor deportați, să aibă o alinare, să aibă o susținere materială, politică și cetățenească în România întregită. Mulțumesc! Stimați colegi, vă mulțumesc pentru anunțul făcut. Vreau să închei cu aceea că la binele făcut, basarabienii trebuie să răspundă cu bine. Fără precedent, în acești 2 ani de zile ne-am convins că Victor Ponta este omul faptelor. Fără precedent, în Republica Moldova s-au implementat și s-au dezvoltat niște proiecte de infrastructură care vor duce la diminuarea riscurilor energetice pentru Republica Moldova și pentru acest pământ
românesc, care tot timpul ne pasc din est, s-a concentrat pe acele proiecte, guvernul Ponta și personal Victor Ponta, dar aș vrea să numesc aici și cei 3 piloni de nădejde ai politicii actuale românești, care s-au concentrat pe proiectele în Republica Moldova. Este Liviu Dragnea, care practic a implementat toate aceste proiecte strategice. Este Titu Scorlățean, care a făcut tot posibilul ca în avans, fără necondiționat, să semnăm acordul de asociere și să fie eliminate vizele. Fiindcă nici pe departe Republica Moldova nu s-a conformat pentru a semna acest acord. La momentul dat, acest tânăr președinte, care, indiferent cum va vota în Basarabia electoratul, dar electoratul majoritar, sunt convins că va vota pe Victor Ponta. Fiindcă acest bine care l-a făcut Republicii Moldova, Victor Ponta, de-a lungul acestor 2 ani de zile, să ai așa o capacitate, să poți forma așa un guvern tânăr, energic, recunoscut și în cancelarele europene pentru ceea ce a schimbat lucrurile în România. Așteptările românilor la momentul dat sunt de 57% ca Victor Ponta să fie președintele României. Basarabienii trebuie să voteze într-o vibrație comună cu frații de peste Prut și să dea votul de încredere acelui președinte care unește, acelui președinte care nu dezbină, dar unește, și acelui președinte care va munci pentru unitatea neamului românesc. De aceea, încă o dată, vă îndemn să veniți la vot, toți basarabienii cu cetățenie română, iar acei fără de cetățenie română să îndemne pe cetățenii care dețin această cetățenie să voteze viitorul și unitatea neamului românesc. Să-l voteze pe Victor Ponta. Vă mulțumesc pentru atenție. Poftim dacă aveți întrebări. Ce părere aveți despre numărul de secții de vot deschise în Moldova? Votul astăzi destul? Consider că este numărul suficient după puterea votului care s-a votat de-a lungul anilor. Adică după procesarea voturilor, o secție de votare și în mediu asigură 1500 de voturi. Cam așa s-au votat și în anii precedenți. Clar lucru că nu în toate zonele s-au deschis secțiile de votare, poate unii ne-am dorit, dar au fost deschise unele raioane în anii precedenți, unde au venit până la 100 de oameni, 200 de cetățeni români și au votat. Și atunci o secție de vot toată ziua să fie deschisă în ziua votului și să vină numai 200 de cetățeni, asta a fost insuficient și de aceea statul român ar deschide și mai multe secții de votare, dar în acele zone nu au venit și de aceea socot că sunt suficiente secții de votare. E tot? Vă mulțumim. Mulțumesc. Domnul Mahu, dumneavoastră să aveți acum cuvântul. Vă mulțumesc. Mulțumim.